proaste fiate la exterior, cărți care să poată fi luate cu drag în mână și păstrate cu afecțiune. N-am a vă spune ceva deosebit despre aceste cărți. Critica s-a pronunțat abundent despre ele. Sper să o facă în continuare, mai puțin ceremonios decât la început, și sper să celor care le-au citit cândva să le placă la recitire, iar celor care încă nu le-au citit, le urez lectură plăcută și îi invit la standul editurii, la standul librăriei Libris. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenție, să ne vedem cu bine și la toamnă. Sau va fi în 29 iulie